Știi momentul ăla când te uiți la un serial și aștepți finalul de sezon? Toată lumea vede finalul de sezon, mai puțin tu, și găsești tot felul de spoilere pe Facebook și pe Instagram și așa mai departe. Ei bine, cam așa mă simt și eu cu telefoanele. De ce? Pentru că apare un telefon pe piață, vreau să-l butonez și nu pot să-mi pun mâna pe el atât de repede. Același lucru se întâmplă și cu Asus Zenfone 6. Un telefon care a apărut undeva prin luna mai și a ajuns la mine în momentul acesta. Este un telefon destul de interesant, cu o abordare destul de interesantă asupra segmentului cameră. Hai să vedem despre ce este vorba, cum se descurcă și dacă este sau nu o opțiune valabilă pentru final de 2019. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Hai să nu uităm să vedem ce scrie pe cutie. Și m-am uitat repede și nu știu să citesc în chineză. Cred că aceasta este o versiune de review pe care am primit-o. Hai să-i dăm capacul jos. Suntem întâmpinați de un plic gri pe care scrie Flip Camera. Cu siguranță nu cred că este Flip Cam. Oh, ia uite aici. Ce drăguț. În afară de papetaria aferentă, avem un clear case. Un clear hard case de plastic care are o tăietură pentru acea cameră de tip flip touch. Ok, ia să vedem telefonul. Snapdragon 855, 6,4 inch diagonala și o cameră flip cu senzor Sony IMX586. Foarte interesant. Și avem și o cameră ultra-wide de 13 megapixeli, Nano Edge Display. Pentru că trebuie să avem waterfall display, nano edge display, infinity display și tot felul de chestii de marketing. Ok, hai să lăsăm telefonul deoparte, să vedem ce mai găsim în cutie. Avem un încărcător care nu are piciorușe pentru Europa, 5V 2A, 9V 2A, avem și fast charge, foarte interesant, un cablu USB de tip C și o pereche de căști. De când am mai văzut eu perechi de căști pe la telefoane de-astea scumpe? Pe la, ca să fie corect. Mă rog, evident glumesc, sper că nu o luați în serios. Avem o pereche de căști, dopuri de schimb și cam atât. Ia să vedem și telefonul cum se descurcă. Asus Mobile Phone Designed by Asus, Asus Tech Computer Incorporated. Deci am pe spate 1, 2, 3 sigle cu Asus, mă rog, scrie Asus. Dar la prima vedere este un telefon care arată destul de interesant. Este greuț, se simte bine în mână. Nu pot să nu observ că avem mufă jack și mă bucură. Ok, voi nu știți, aș vrea să vă pot să vă spun cât de mult mă bucură să am o mufă jack la un telefon mobil. De ce? Pentru că nu că sunt obsedat de muzică. Cred că eu la rândul meu respir muzică. Sau dacă mă tai undeva, în loc de sânge îmi curge muzică. Ceva de genul ăsta. Bun, USB tip C, grila difuzorului și trebuie să apreciez designul. Nu este o grilă din aceea cu găuri cum este la Samsung sau Xiaomi și așa mai departe. Chiar și-a dat interesul să facă o grilă separată și diferită față de grila microfonului sau gaura microfonului. Foarte interesant. În partea de sus avem microfonul secundar, în stânga sertarul și dacă nu mă înșel, sertarul este normal, nu este un sertar hibrid, dual SIM și slot pentru card microSD. Îmi place telefonul, senzor de amprentă pe spate, senzor clasic de amprentă. La prima vedere îmi place foarte mult acest Asus, se simte bine în mână. N-aș putea să spun că este cel mai confortabil telefon de ținut în mână, este destul de alunecos, este destul de gros și dacă nu mă înșel, după aproximarea mea, cred că are undeva spre 9-10 mm grosime. Nu are chiar 10, are 9,2 mm grosime și cântărește undeva la 190 de grame. Evident, este un magnet de amprente pentru că avem sticlă pe ambele părți, Gorilla Glass 6 pe față, iar pe spate, conform GSM Arena, este scris doar Gorilla Glass. Avem și o ramă de aluminiu și în cazul în care nu ați observat, nu avem cameră de selfie. Dar despre asta vorbim puțin mai târziu. Hai să vorbim puțin despre ecran, care îmi place foarte mult. Este un ecran Full HD+, de 6,4 inch în diagonală, este un panou IPS HDR10 compatibil 100% DCI-P3.
Adică este în stare să reproducă un spectru de culoare mult mai mare și mult mai precis. Poate au puțin prea multă saturație aceste culori, dar poți intra în setări la display și este o opțiune care se numește Splendid. Da, nu înțeleg exact de ce. Poți să te joci cu mai multe setări legate de culoare, ceea ce îmi place foarte mult. Conținutul de pe YouTube și de pe Netflix va arăta superb și acest lucru se datorează probabil și densității destul de mari pentru această diagonală, 403 pixel per inch. Nu este un număr foarte mare, nu este un panou extraordinar, dar este un panou calitativ și apreciez foarte mult acest lucru. Hai să mergem mai departe către performanță. Înainte să ne uităm în testele sintetice, trebuie să vă spun că avem un Snapdragon 855, nu 855 Plus, 6 GB RAM, 128 de GB spațiu de stocare intern. Suficient pentru un telefon care se consideră flagship. 441.035 de puncte scorul general și dacă vreți aveți aici afișate și scorurile la celelalte categorii. Mai departe mergem în Geekbench 5, 753 de puncte în single score și 2697 de puncte în multicore. Nu este un scor astronomic, nu este un scor genial să spunem așa, este un scor decent, iar performanța acestui telefon nu m-a dezamăgit până acum. Avem Android 10 cu Zen UI 6, spre deosebire de modelul de anul trecut, care avea o interfață cu o temă destul de grea, să spunem așa. Aceasta are o abordare mai apropiată de stock. Un Google Feed în stânga, în partea de sus avem un search bar și aplicații folosite recent. Nimic extraordinar, nimic ieșit din comun, dar îmi place interfața și îmi place că se apropie de stock. Hai să vorbim despre camere. Mă rog, sunt două camere, fix două camere, iar aceasta este o cameră de tip flip. Prima pe care eu pun mâna. Hai să vă arăt cum funcționează. Mi se pare foarte interesant. În primul rând, o poți controla cu butoanele de volum. Și uite cum se ridică. Ce-i drept, se ridică destul de încet. Îmi place că scrie flip camera, dar și pe față scrie flip camera. Ok, cam așa arată camera de tip flip. Mi se pare destul de interesantă, însă trebuie să vă arăt ceva. Ia să mă pun eu așa. Are un fel de, este un lens distortion destul de mare. Trebuie să apreciez că au implementat și acest lucru. Adică în momentul în care scapi telefonul, camera se retrage și minimizezi riscul de a scăpa telefonul în cameră. Este o carcasă de aluminiu, are un motoraș aici și în momentul în care această cameră rămâne blocată, o poți lua și o poți pune la loc. Există până și o opțiune în setările rapide cu Retract Camera. Hai să vorbim despre specificațiile tehnice ale acestei camere. 48 de megapixeli f1.8 și avem și laser autofocus. Deci autofocusul va trebui să fie ceva mai precis față de telefoanele care nu au această opțiune. Cealaltă cameră este o cameră de 13 megapixeli și are un unghi ultra-wide cu o deschidere f2.4. Camera principală este capabilă să filmeze 2160p la 30 sau 60 de cadre pe secundă și Full HD la 30, 60 și 240. De asemenea, nu avem stabilizare optică, avem stabilizare electronică și funcționează în toate modurile, mai puțin 720p, 240 și 480 de cadre pe secundă. Hai să butonăm puțin aplicația de cameră, care nu este extraordinar de complicat. O să-l punem așa că nu ne uităm la nimic. Avem două moduri de HDR, HDR On, HDR Plus și HDR++, iar modul HDR++ este o implementare, să spunem așa, software care încearcă să scoată o lumină mai bună și un cadru mai bun. Nu voi intra în detalii pentru că nu este cazul. Nu știu ce-i cu mine astăzi. Astăzi mă simt de parcă aș face un podcast mai degrabă decât un review, pentru că mie chiar îmi place telefonul ăsta. Sincer să fiu, am zis, ce mă chestia asta? Am fost foarte sceptic, dar cu cât l-am folosit mai mult, cu atât am rămas mai impresionat față de modelul de anul trecut, care sincer a fost drăguț,
a fost decent, nu spun nu, dar n-am înțeles motivul pentru care am scos Asus Zenfone 5, Asus Zenfone 5 Lite și Asus Zenfone Z. Adică am scos 3 telefoane când puteau să scoată unul și bun. Și acest lucru s-a întâmplat anul acesta. Aici, în partea de jos, avem un aranjament clasic, modurile, cum ar fi time-lapse, slow-mo. Despre motion tracking vreau să vă vorbesc, dar puțin mai târziu. Panoramă, night și modul Pro. Iar în modul Pro, evident, mă lasă să selectez între cele două camere, între camera wide și camera super wide, și mă lasă, de asemenea, să selectez timpul de expunere. Ceea ce îmi place foarte mult, avem și focus manual. Practic este o cameră destul de versatilă. Iar acum hai să vedem cum se descurcă motion tracking. Evident, suntem în birou și o să încerc eu să mă mișc pe aici, să mă fâțâi. Băi, e interesant chestia asta, adică pentru vloggeri mi se pare un lucru chiar interesant, în ideea în care îți pui telefonul pe un trepied și poți să te fâțâi exact cum mă fâțâi și eu. Calitatea fotografiilor este surprinzător de bună. Cadrele sunt echilibrate, iar modul auto s-a descurcat destul de bine. Setarea prestabilită în privința rezoluției este de 12 megapixeli. Pe timp de zi, cadrele sunt contrastante, bine saturate, iar separarea subiectului de fundal este naturală, datorită diafragmei cu deschidere mare. Separarea subiectului în modul portret este făcută digital și nu este agresivă față de ce am mai văzut până acum. Totuși, îți vei da seama că este un efect artificial, însă nu este deranjant. În modul 48 de megapixeli, fotografiile sunt procesate mai încet și te vei lovi de un spinner pe ecran până vei putea să vizualizezi cadrul. În modul acesta recomand setările manuale și un trepied, pentru a profita la maximum de această opțiune. Faptul că modulul de cameră se poate roti la 180 de grade îți creează posibilitatea de a face panorame perfecte. Tot ce trebuie să faci este să ții telefonul nemișcat, iar motorașul din carcasă se va ocupa de restul. Per total, este un aparat foarte bun, însă pentru 3300 de lei, concurența este foarte strânsă. Bun, ne apropiem și de finalul acestui videoclip și mai avem câteva generalități de vorbit despre acest telefon. Avem Wi-Fi 5 GHz dual band, Bluetooth 5.0, NFC, ca să poți să faci și plăți și așa mai departe, și radio FM. Mai devreme am spus că avem o baterie de 5000 de mAh și dacă nu mă înșel, suportă și reverse charging 18W, Quick Charge 4.0, adică poți să-ți încarci un alt telefon cu Quick Charge de la telefonul ăsta. Ce vrei mai mult de atât? Sincer, ce vrei mai mult de atât? 24 de biți, 192 de kHz, calitatea audio, sunet stereo. Hai să vedem cum se aude. Nu e rău, nu e rău. Ia să vedem cum se aud și căștile, pentru că sunt foarte curios. Adică, căști de la Samsung și de la Huawei, incluse în pachet, am mai auzit. Dar astea de la Asus nu le-am testat. Se aud foarte bine pentru niște căști incluse în pachet. Se apropie de AKG-urile de la Samsung sau B&O-urile de la LG. Serios, la modul cel mai serios vorbesc. Știi că eu am o manie cu muzica, deci se aud foarte bine. Căștile acestea au un sunet rotund, au un bas decent, poți să deosebești foarte bine instrumentele, mediile și înaltele nu se suprapun una peste cealaltă. Bravo Asus! Bravo! Bravo! Chiar îmi place. Ca să înțelegeți de ce mă entuziasmez atât de mult. Da, și Samsung-ul pune căști în pachet și Huawei-ul mai pune căști în pachet, dar acelea sunt meh, nu poți să spui că se aud extraordinar de bine. Căștile de la LG se aud decent din punctul meu de vedere, căștile de la Samsung din categoria flagship se aud destul de bine, podzurile se aud bine de la Apple și căștile de la Apple întotdeauna s-au auzit decent, deși din punctul meu de vedere parcă ar mai fi mers un pic mai mult bas. Urechile mele aud o semnătură mai rece a căștilor de la Apple. Nu știu ce cusuri să-i găsesc acestui telefon. Chiar nu știu ce cusuri să-i găsesc, decât dacă l-aș folosi vreo 3, 4, 5 luni de zile și să zic, bă, uite ce am întâmpinat sau uite ce am făcut. Dar am un ecran bun, am o cameră decentă cu o calitate bună, am modul Pro, deci pot să-mi dezvolt creativitatea și să stau eu să mă gândesc ce cadre să mai scot și așa mai departe. Singurul dezavantaj pe care îl văd ar fi această
metodă de flip camera. Cumva, dacă stai să te gândești, e mai fragil, dar acum orice telefon e fragil. Dacă ai sticlă, l-ai scăpat pe jos, risci să-l spargi. Oricum ar trebui să ai grijă de un telefon mobil, dar jack, USB tip C. Nu cred că avem USB 3, avem USB 2, da, exact. Avem USB 2. Asta înseamnă că nu o să ai rate de transfer foarte mari pe USB, dar ok, nu știu cât de multă lume stă cu telefonul și copiază și face și drege. Eu am făcut asta odată când mi-am copiat muzica în telefon și cu asta basta, adică mai copiez niște poze sau mai fac un backup și cam atât. Nu știu ce să vă spun de rău despre telefonul acesta și mă oftic foarte tare că nu mi-a trecut prin mâini mai devreme, pentru că dacă mi-ar fi trecut mai devreme, l-aș fi pus în topul acela de telefoane pe care le recomand din diferite categorii de preț, pentru că Asus Zenfone 6 chiar merită o șansă și chiar merită atenția voastră în cazul în care vreți un telefon. Am găsit eu ceva interesant în meniul telefonului și trebuie să vă arăt. O să vă las link și în descriere în cazul în care nu vreți să vă uitați, dați voi mai încolo, dați skip, dar nu pot, efectiv, dacă stai să te gândești la Asus, o companie care face plăci de bază, plăci video, laptopuri și nu orice fel de laptopuri, face inclusiv laptopuri din acelea de gaming, super high-end, telefoane mobile și așa mai departe, nu mai intru în detalii. Dar am intrat în setări la ringtone-uri. De ce? De când eram eu micuț și am pus eu mâna prima oară pe un telefon mobil, nu aveai ce să te joci atunci. Și plăcerea pe care o aveai era să intri în setări să vezi și tu ce ringtone-uri mai are telefonul acela. Evident că fac exact același lucru și în ziua de astăzi, după ce am crescut. Evident, majoritatea telefoanelor mai au 2-3 ringtone-uri personalizate în funcție de brand, adică Samsung are theme song-ul lor, Huawei au theme song-ul lor și așa mai departe. Și Asus are theme song-ul lor. Sunt răutăcios acum, chiar sunt foarte răutăcios, dar dacă stai să pui în balanță imaginea Asus cu melodia aceasta, este ceva foarte amuzant, sau eu o văd ca pe o chestie amuzantă. Starts with creation, come along with passion, it is just a... Se numește Say Asus Channel. Iar aici spune că în descrierea videoclipului, și e aceeași melodie, ca să nu credeți că citesc din altă parte, Asus for all of us. Asus! Așa, da, bun, nu, ideea e că în mai multe țări, Asus sau Asus, cum pronunțăm noi, Asus la americani și așa mai departe, Asus se pronunță diferit. Și atunci era un fel de chestie creativă în care fiecare ar trebui să pronunțe numele ăsta și așa mai departe. E o chestie foarte drăguță, dar mie mi s-a părut amuzant și am simțit nevoia să împărtășesc chestia asta cu voi, pentru că în mintea mea Asus este o companie, e un fel de, hai să-i spunem, Iron Man pentru mine. E o companie mare, este o companie care face tot felul de produse și acolo putere, vikingi, dar cu toate astea am luat un telefon, m-am uitat la ringtone și am găsit melodia aceasta care este așa de inofensivă, așa de drăguță. Trag linie și spun aici că sunt foarte impresionat de Asus Zenfone 6. Recomand acest telefon, chiar dacă este final de 2019 și telefonul a ieșit de ceva vreme pe piață. Este o opțiune pe care ai putea să o iei în considerare atunci când vrei să îți iei un telefon nou. Interfața este foarte ușor de folosit și cei care vor ceva simplu, ei bine, pot să-și îndrepte atenția către acest telefon. Până data viitoare știți ce aveți de făcut, nu uitați să verifici descrierea pentru link-uri utile și prețuri actualizate. Mersi că ați stat cu mine, salut! Nu uitați să-ți dai cu părerea despre acest telefon în secțiunea de comentarii de mai jos.